Salutare tot, meu este Deni și bun venit la un nou episod din seria mea de Standoff 2. Deci hai să începem un match azi. O să facem defuse, fiindcă am făcut deja team deathmatch pe defuse. Hai la teroriști, nu niște grenade, un Eagle. Oh shit. Nu! Mamă, eu sunt pe primul loc, frate. Wow. Bă. Nu vreau să rămân cu asta. Oh my god. Băi! Nu mai iau grenadă. Dar mai bine mai iau de asta, fiindcă asta e mai bună. Asta e mai bună ca flash și zic eu, nu știu. Tot voi. Așa. Oh shit, bă! Cream că ai dat. Bă! Bine. Unde-i, mă? Bă! Bă! What? Bun. Băi, ai câștigat din cauza mea, fiindcă am dat flash-ul. Sau nu știu dacă ai fost tu. Bă, cau, e bine că l-am luat în sfârșit. Așa, nu avem bani de flash, deci da. Măcar avem acau. Bun. Nu comentați de ce am atât de mică ținta. Așa nu. Bă, dar cum, frate, cum? Uite, la ăsta nu are ținta ca la mine, din cauza că așa, dar așa arată. Uite, poți la alții. Ok. Deci am lag, eu. Cred că am pe 90. Și mi-au ca pistolul pe 350. Aici. Bă, frate, măcar un kill, mă, frate. Bă. Bun, măcar un kill am făcut și eu. Băi! Gloanțele mele. Bă, frate. Bă, serios. Măcar am pe 90. Bă, deci mai avem un minut. Așa, și cred că mi-au tot unde ăsta. Și acum o să fiu pe fază.
Ia-o pe aici, bossule. Cu sniper. Bă, ia-o pe aici. Tu-ți morți, măti. Stați. Bă! Aici credeam că mi-am dat flash singur. Deci nu. Bun, hai să începem și a doua rundă. Bă, frate, bă, am decât 3 kill-uri, mă, frate, 3 kill-uri. Serios? Bun. Bă, trebuie să-mi arate 4 kill-uri, mă. Oh, bun. Bun. Am bomba. Trebuie să plantez bomba. Ok. Bun. Hai să plantez și bomba. Tot de pândă, bă, băieți. Bun. Tot eu bag bomba. Nu e nimic. Haideți. Bă, frate. Fiți atenți. Plantează bomba, bă. Uhu! Și cam atât a fost cu acest... Dați un like și un subscribe acolo. Da, abonați-vă și dați un like și să ne strângem cât mai mulți. Să-mi fac și un canal de YouTube ca lumea. Și v-am pat, pa!